Am înțeles. Bun. Și acum să trecem de la cele sfinte, ca să spun așa, la lucruri mai pământene. Câteva lucruri pe care le aveți în vedere pentru viitorul apropiat. Păi tot așa, în fiecare localitate avem foarte multe de făcut, pentru că n-am apucat în emisiunea dumneavoastră să mă refer la satele... Și ne apropiem deja de final. Da, la satele depopulate. Acolo, în satele depopulate, Băcăia și Văreni, am întreprins niște acțiuni tip întâlnire cu fiii satului pentru a reuși să mai convingem pe cei care au plecat să revină măcar la pensie sau copiilor să revină într-o căsuță de vacanță, pentru că sunt locuri minunate, sunt locuri unde drumurile de acces au fost modernizate, la Băcăia în întregime și la Văreni mai există o porțiune de 2 km și jumătate de modernizare a drumului, după care vom avea acces cu orice mașină, cât ar fi ea de modernă, ultramodernă, și locul, așa cum spuneam, este minunat pentru odihnă, pentru relaxare, pentru weekenduri, pentru diverse drumeții. Aceste activități, gen fiii satului, le ținem în fiecare an. La Văreni este de regulă la sfârșitul lunii iulie și vreau să spun că se cunoaște efectul, că pe parcurs au apărut 2-3 pensiuni, 2-3 cabane, locuințe din acestea de vară, de odihnă, care ne bucură foarte mult, pentru că populația ajunsese să tindă către zero, 30-40 de locuitori sau la Băcăia și mai puțin, 10-15, nu mai pot să facă față la atâtea sute de hectare care sunt pe dealurile respective și care își așteaptă stăpâni. Să muncească din zor până noaptea târziu, dar ei știu și să se distreze dacă îi ajutăm să o facă. Adică este contrar tradiției în țara românească, aici la Văleni. Aici la Văleni nu trebuie să-i pornești să lucreze, trebuie să-i oprești să lucreze. Și atunci eu mi-am propus ca o dată pe an, cu bunăvoința dumneavoastră, să vă opresc de la trudă, să vă invit aici în acest loc minunat și să petrecem împreună. Nu ne adunăm numai cu scopul de a petrece în adevăratul sens al cuvântului. În primul rând, vrem să ne reamintim de toate tradițiile strămoșilor noștri care au trăit pe aceste meleaguri. Și aici, în partea dreaptă, pentru cei care nu știu, pe Valea Priii, va trebui să punem în valoare drumul aurului, pentru că aurul de la Certești și de la Săcărâmb era transportat pe acest drum către Zladna.